Pe mai nu balcâie. Merge cozi. Fai la pașe. Băi, cadușe și șilu, cadușe și șila. Cadușe și șila. Șilu magia șila. Umanje. Uai! Cadușe și șilu, cadușe și șila. Cadușe și șila, cadușe și șilu. Șilu magia șila. Umanje. Șila pa con fe manje. Șila pa con pașe. Cadușe și șilu, cadușe și șila. Șila se malaca. Șilu se coluga. Mă baixa mult. Devi mă. Mă hai la pașe. Mă hai la pașe. Ce mă baixa mult. Zingodam gele la disi la geiona. Na mă jefe iui. Cozi. Mă hai la pașe. No, ce gele feye. Mă gașo hai la pașe. Deixa aquela para fer comigo. Tu gasto eu lá que eu na panhol né. Aí ba panhol eu gosto. Gele isi como eu gele sa eu lá mun pa café. Moal garçom eu ye. Me caca. Eu pa con pizza nesse. Bagou buan. Gele garçom isi se pa que jeje yo ye wine. Comme eu couche nan doa yo ba le ba yo gosto pour me faire l'argent. Et moi comment moi pour faire l'argent à que métier ça messier. Gacho jeje. Le rebo futebol fam gosto. Ban go vant. Le rebo no ba fam yo gosto. O bag a fam sai lá. Fait l'argent. Non ba besoin petit. Bon le garé. Bon malozo. Maman. Maman.